lume și bine v-am regăsit. Da, și dimineața face pagube. Seara lume și bine v-am regăsit la un episod mai special. De fapt, nu e episod, e un giveaway. Acesta este contul premium. Uitați, Mr. Harry Turds. Acesta este contul premium pe care o să-l dau de Minecraft. O să puteți să-i schimbați skin-ul. O să aveți voie să schimbați skin-ul. Și acum să vă zic regulile. O să apară și pe ecran imediat. Cred că au apărut și pe ecran. Păi, prima regulă ar fi să vă abonați la mine, la canalul meu. A doua, să dați like la video. Și a treia, vă rog eu din suflet să fiți abonați activi. Dacă nu o să am abonați... Dacă nu o să am abonați activi, poate nici nu o să dau contul și nici giveaway-urile viitoare, fiindcă mai am câteva conturi pe care nu le folosesc. Deci, cam atât am vrut să vă zic despre giveaway-ul ăsta. Extragerea va fi la 50 de abonați. Și da, câștigătorul să câștige. Mult noroc tuturor! Eu vă urez bye bye!